Salutare, Mădălin! În primul rând, felicitări pentru cum ai jucat tot concursul. Mersi. Extraordinar. Cum ar zice englezii, commiserations. Sau cum ar zice prietenul Narcis Sofrone, ce n-a mers puștile? Un pic jocul, un pic la safe a fost mai nașpa. Am greșit o siguranță, după care mi-a dat mare 40, am mai greșit o siguranță, mi-a dat mare 69. Deci, na, data viitoare să țin minte să nu mai fac și la safe. Eu nu văd un câștigător și un pierzător. Din punctul meu de vedere, ați fost amândoi câștigători și noi, ca spectatori. Ai cel mai mare break anul acesta, 96, dacă nu mă înșel. Da. Turneul ăsta a avut 13 break-uri peste 30 de puncte, dintre care 5 break-uri de peste 30, dintre care 5 break-uri peste 50 de puncte. N-a fost un turneu rău, nu? Da, nu. A fost chiar ok. Îți mulțumit. N-a fost locul întâi, dar e foarte bine și locul 2. Îți reproșezi ceva? Ai fi vrut să schimbi ceva în jocul tău? Nu mă reproșez nimic, dar nu. Pur și simplu pot să îmbunătățesc anumite lucruri și sper să văd la următorul turneu. Aici vreau să te întreb, următorul turneu, pe 23 septembrie, Marius Ancuța Classic. Cum te vei pregăti pentru acest turneu? O să încerc să fac cât mai multe antrenamente, cât mai multe ore și sper să fie cât mai bine. Ok, încă o dată, felicitări! Mersi! Vreau să le mulțumesc partenerilor noștri, Eurosport și Realitatea Sportivă, pentru promovarea snookerului în România. Bravo! Și acum câștigătorul ediției 2022 a RST Snooker Cup, Mario Poun. Încercăm, nu? Luna trecută Romanian Snooker Trophy la Brașov, acum RST Snooker Cup. Not too bad, cum ar zice Djokovic, nu? Da, sunt într-o formă bună în ultimele luni și chiar mă bucur de jocul meu. Da, ai jucat extraordinar și tu și Mădălin. Din punctul meu de vedere, voi doi, împreună cu Eduard Ritis, sunteți cei mai buni juniori și cei mai buni jucători din România la acest moment. Un break de 73, unul de 69. Da, ambele puteau mai crească puțin, dar sunt mulțumit. Am vrut să câștig frame-uri importante. Exact, asta voiam să spun. În final, asta care din punctul meu de vedere nu se putea termina mai frumos, în sensul că a fost frame decisiv, 2 frame-uri au fost cu o singură vizită la masă. Din păcate, da, ai dreptate, ai ratat o roșie distanță. Mă rog, nu era o roșie ușoară, dar oricum ai 3 turnee câștigate la RST? Da. Anul ăsta 3, nu? Da. Da, și Mădălin tot 3. Ce faceți? 1 tu, 1 eu? Da. Suntem ambii jucători decenți, adică putem să construim break-uri și ține puțin și de noroc și puțin forma din rezistarea. Trebuie să și ruleze bilele pentru tine, dar trebuie să și profiți în momentul în care ai noroc sau în momentul în care rulează bilele pentru tine. Cum îi spuneam și lui Mădălin, următorul turneu Marius Ancuța Classic. Te antrenezi în mod special sau iei o pauză acum sau cum? Nu cred că nu simt nevoia să iau o pauză, pentru că am tot luat pauză în această vară și o să încerc să joc la fel de mult, cu aceeași ambiție și aceeași motivație, mai ales că peste 2 săptămâni la Bacău va veni Nigel Bond și vom avea câteva zile frumoase acolo. Chiar mă bucur, abia aștept să vin și eu acolo. Vreau să le mulțumesc partenerilor noștri Eurosport România și Realitatea Sportivă pentru implicarea în dezvoltarea snookerului din România. Foarte bine. Felicitări încă o dată. Bravo!